Merge? După 3 zile de basket în Alba Iulia, închidem acest regal basketbalistic cu un eveniment caritabil, care de fapt ar trebui să începem. Ne-am strâns aici o mână de oameni să punem umărul la plângerea de fonduri pentru un eveniment, pentru o acțiune și o activitate minunată. Aveți niște oameni noștri aici, în persoana domnului Sebastian. Este fondatorul și unul care se ocupă de asociația Maria Beatriz. Am avut vaste de performanță, meciuri foarte strânse, iar totul s-a încheiat cu acest meci al vedetelor din basketul românesc. Ne bucurăm că Alba Iulia a rezonat cu dorința de performanță. Vedem multă lume implicată în acest fenomen. Aveți o echipă minunată cu niște oameni care se implică. Mă bucur să văd că Universitatea din Alba Iulia a rămas un prieten cultural al basketului, iar primăria locală își dă tot suportul pentru a avea o echipă competitivă. De 3 zile de basket și de bucurie, am ajuns la final și a fost un eveniment reușit. Putem spune că am conectat peste 5.000 de euro pentru asociația Maria Beatriz și ne-am dorit ca acest exemplu din Alba Iulia să ducă în țară și mulți oameni de suflet să facă asemenea centre unde copiii noștri să poată să-și revină și să ducă viața familiei. Este vorba de autorități locale, la asemenea gen de evenimente, vin oameni cu suflet, cu oameni care vor să fie alături de oameni în suferință. Am găsit oameni care au considerat, nu cred că e important să spunem cine a dat acești bani. Important este că la finalul acestei seri am colectat acești 5.000 de euro care sunt sigur vor merge în achiziționarea de aparatură pentru acest centru minunat, unde copiii din zonă și copiii din toată țara vor putea să beneficieze de tratamente de înaltă clasă. Mulțumesc!